Bună prieteni, mă numesc Alina, ăsta este primul meu videoclip de pe acest canal și sper că o să mă țin de vloguri sau daily vloguri împreună cu prietena mea, Betty. Astăzi mergem la munte și o să vă arătăm ce o să facem noi pe acolo, nebunii, chestiile astea. Pentru început o să vă povestesc câteva lucruri despre mine. Am 18 ani, locuiesc în București. Încă sunt la liceu în clasa 12 la liceu teoretic Blaga. Ea este cea mai bună prietena mea. Betty, ai ceva să ne spui? Bună ziua, viitorii fani, abonați ai Alinei. Sper să vă uitați acolo la noi, dar o să vă țiuie urechile, De ce? pentru că ea face pe nebună. Bine, ea nu o să se arate cum e cu adevărat în vlog. Vedeți, ea vorbește așa acum, dar ea nu e așa. Da, nu băgați în seamă. Betty, ce părere ai? Aproape am ajuns la munte. Am o părere foarte bună, pentru că, Ești dezamăgită că am mers doar noi două? sincer, nu că nu stau să mă rog de nimeni. La urmă, dacă voia cineva să meargă cu adevărat, mergea. Și am ajuns la munte. Betty, ce faci? Bine! Și am ajuns în Brașov, prieteni. Ce zici, Betty? Părul meu nu stă deloc. E un fenomen. Betty vrea să facă poze, dar se pare că lumea de aici nu o lasă. Unde ea? Descură de minune, nu mai pot opri. Uitați-vă cum țin furculița asta.